Dacă cauți un loc unde să mergi cu familia sau poate singur, Barcaniul, un loc potrivit în care să vii peste weekend, este ca o oază în care găsești aer curat, găsești liniște, găsești acel, nu știu, miros al copilăriei, poate acea atmosferă ca în copilărie. Eu când văd verdele ăsta, mai că m-aș muta la dumneavoastră. E prima dată când particip eu, când e traseul ăsta nou, cu zona asta de start nou și mi se pare extraordinar, adică nu era nimic care lipsea sau puteai să zici că asta se putea marca traseul mai bine, deci e superb. Cursa este superbă, zona este superbă. Astăzi, ediția cu numărul 4, au fost 350 de participanți, începând de la cei mici de 5 ani și până la cei mari plus 50 de ani. E un traseu clasic de maraton, zonele de culme erau foarte faine. Cel mai tare ne bucurăm când oamenii revin. De la an la an revin aceiași oameni, ceea ce înseamnă pentru noi că le-a plăcut.